Să faci un canal de divertisment. 90%, da. Și restul? Publicitate. Ca exact. Meteo. Știi? Câte se întâmplă în România și câte se întâmplă în lume. Uh-huh. Dacă nu se întâmplă... Și ce înțelegi prin divertisment? Visez, producție adică, proprie sau... Buletine de știri. Știri. Câte sunt? Nu știu. Astăzi 3 minute, mâine 27. Dacă se întâmplă ceva, nu conferințe de presă. Nu, nu. Conferințe de presă vreau să renunț total. Și dacă, repet, dacă astăzi s-a întâmplat ceva, arătăm. Dacă nu se întâmplă... Eu când am auzit că a văzut un canal de televiziune care are știri la jumătate de oră, am zis, Dumnezeule, noi trăim aici în piața Matache și în România, de fapt, colcă e de... Gata. Ce sunt astea? Și apoi tu știi foarte bine, dacă arăți o babă sinucisă, dacă arăți o casă în flăcări, dacă arăți o inundație, zice, ce e asta? Numai violuri, crime și cu... Dacă nu le arăți cu tare. Uite, eu de o lună nu arăt niciun viol, nici o casă arsă, fac știrile cu trei oameni, nu văd o mare diferență între știrile, decât că apar mai mulți din ăștia din țară la alte emisiuni de știri. Vreau să văd dacă se poate trăi și fără violuri, fără crime neapărat și incendii și așa. Bun. Ce știre asta? Ieri sunt cu tare din Craiova, uitați, în spatele meu ars o casă care... Ars o casă? Ce știre asta, mă, frate? Vezi tu la emisiunea de știri de la Canal Plus că ars o casă în Marsilia, la etajul 3? Și priviți, uitați, acum... Da, doamne, a căzut un vapor, s-a dus la fund. Dar e una și mai tare, apropo de știri. Transmit de la fața locului și pun în spate mașina de poliție și pune pe poliție să dea drumul la girofar. Știi, și se învârte la girofar. Dar asta e, lumea... Plus întrebarea, bine, tu te plus întrebarea care pe mine îmi face apă la genunchi. Care este starea de spirit? Spune-mi, te rog, care este atmosfera? Nu dau nume, că sunt... Da. În... Nu, dar tu te contrazici aici. Jurnalistului de la... Tu te contrazici aici. Emisiunile de știri și nu numai de știri care prezintă crime, care prezintă violuri, care au o audiență foarte mare. Stai o secundă. Audiență foarte mare. Publicul vrea astfel de știri. Dar mă uit pe Discovery, sâmbătă și duminică, forensic, nu știu cum, criminalia de vin și iau o fire de păr de păpulor, oase tăiate la nu știu ce, aruncate pe Mississippi și descoperă criminal. Păi mă uit în nebunit. Florina, te uiți tu. A găsit în delta Mississippi-ului. Dumnezeu, tu la ce te uiți? La vacanța mare? Divertis betici aurâtă sau la... Sau Van Damme? La ce te uiți? Poftim? Tu la ce te uiți? Vacanța mare, Divertis, Betici, Aurită sau Van Damme? Mă uit la toate astea. Mă uit la toate astea. Să știi că mă uit și la filme de alea coreene. Deci, după 1-2 noaptea când dau drumul la televizor, mă uit la orice. M-am uitat o dată la Discovery la 4 dimineața crezând că începe. Atunci mi-am dat seama că el se terne la 4 dimineața. Și am stat, mă uitam, zic, morții, să întâmplă ce. 4 dimineața și am stat o oră uitându-mă, bine, era după un Sfântul Ștefan și m-am uitat la Miră 2 ore jumate. Îți dai seama, deci ce performanță. Dar am descoperit că era o mică greșeală la Globul Pământesc, acolo era Arabia prea apropiată de Israel, ca să zic așa. Era... Nu. Dar te din cauza corbării pământ. Te contrazici. Ai spus că îi dai publicul deci ce vrea. Exist. Dom'le, ai zis că vacanța mare, publicul vrea vacanța mare. Dar ce e publicul? Care e publicul? Nu, ai zis de oameni. Că voi să uită deci vacanța. Unii după piață și aleg bucata aia. Deci eu nu sunt topic să zic, dau la 23 de milioane de carne. Ce zici? Mai ai zis că vorbeai de vacanță mare, da? Da. Și ai zis, dom'le, să uită lumea la vacanța mare. Bravo lor. Dau vacanța mare. Da. Să uită lumea la crime, violuri, sinucide. Joi la 5. Și nemții, păi sunt și... într-o zi la... Nu, domnule, aici confuzia este generală. Există, deci când unul intră într-o școală cu o mitralieră... Mă rog, nu vorbim de marile evenimente. Un premian din clasa 6-a din Massachusetts, că nu i-a dat mama bani înghețată, s-a supărat, a luat un gun de la Taso, care a fost în Vietnam, și a intrat și a măturat tot atelierul de geografie. Asta e o știre cutremurătoare, nefericită. Dar nu lucruri care fac obiectul unei emisiuni, nu știu, urmărirea generală, parcă zic. Nu poți să faci urmărirea generală în fiecare zi. Tu zici și crime și violuri la joi la ora 5. Da. Și de ce divertisment de dimineața până seara? Sau mă rog, de seara până dimineața? De ce? Păi tu te-ai uitat ce e până seara? E mult divertisment. Nu multă... e Caterinca de dimineața până seara. Ce se pare ceva... Te întreb.